Brawl Stars-ul în 2019 era total altceva. Pe vremurile când Mădălin rupea live-urile alea forță și ne uitam cu toții la ele. Pe vremurile când Matey făcea box opening battle cu iSilent sau cu Zinner. Pe vremea când Zinner rupea Brawl Stars-ul să juca într-una. Pe vremea când eu scoteam piese de alea șmechere cu Brawl Stars. Astăzi o să ne amintim de perioada 2019-20 pe Brawl Stars. Așa că, ce să vă zic, rupeți doar și acea like, neapărat toți cei care sunteți... Nu, toți cei care ați intrat pe club, nu toți cei care sunteți noi. Abonați-vă la canal, toți cei care sunteți noi, să atingi noi mai repede sutica aia de mii. Și de altfel, nu uitați să fiți fericiți de sărbători. Să vă amintiți că sărbătoarea asta, Crăciunul și toate chestiile astea, în mare parte Crăciunul este despre Iisus, despre Dumnezeu. Și, ce să vă zic, hai să trecem în clip. Primul clip pe care avea fratele vostru să vi-l arate e de 50 de secunde și se numește atât. Povie 2019 și intri pe Brawl Stars. Erau 26 de brawleri, era Hodrog Bro cu ăsta, vere. Tot era mult mai simplu, efectiv. Power level 7, frumos. 26 de brawleri, ăsta avea 20 din 26 de brawleri. Base value, ia uite-l aici, frumos. Hai să mai vedem ce ne mai arată. Deschide un big box. Doamne, ce vremuri, vere. Doamne ce vremuri, Daryl-ul, frumos cum arătau boxurile înainte, cum arăta open-ul ăla vechi, avea tichete pe shop, că era Carnival Event-ul. Așa, ba nu era Carnival Event-ul ăla, era pe Grotope, nu știu ce m-am dus eu în Carnival Event, era ăla cu să joci la boții, vere, că și boții s-au scos. El primo, frumos, eventurile așa arătau, era Jack Grip Showdown Bounty și Brawl Ball, atât, voi vedeți că era doar atât? Gen, nu mai exista altceva. Astea erau. Nu exista Map Maker, nu existau custom-urile, nu existau alea de vin și pleacă. Nu, frate! Astea și atât, să vă trăiască vouă. No, de unde figuri, fițe? Cam așa arăta Trophy Road-ul, mamă, la 8, la 7.000 trofee erai șmecher, gen. În 2019, la 7.000-8.000 de trofee erai pro. La 10.000 nici nu mai zic, la 10.000 erai calificat, gen. Așa stăteau lucrurile, gen. N-aveți ce să ziceți, că așa era, orice ar fi, adică nu erai calificat neapărat, dar erai șmecheruț, adică nu stăteai rău în 2019 cu 7.000 trofee, cel puțin la început. Da, chiar frumos montajul ăsta mi-a dat așa o melancolie. Ei bine, avem clipul ăsta care e de-a dreptul legendar, are oricum 770.000 de vizionări, cel mai mare box opening cu mulți brawler noi, de la Mădălin, care pe Mădălin îl chema, după cum puteți vedea, FKX, de fapt nu era lui contul, dar avea contul ăsta 8.000 de trofee, ceea ce 8.000 de trofee pe atunci înseamnă ceva, așa că... Nu știu, hai să-i dăm drumul în primul rând. Să de pe acest canal de Brawl Stars cu opening pe contul abonaților. Un abonat fain a strâns 313 Brawl Boxuri, 12... 313 Brawl Boxuri, voi vă dați asta chiar însemna mult. Deci 300 de Brawl Boxuri însemna mult. Dar avea așa multe Big Boxuri, dar avea ceva oricum. Ce Big Boxuri? Mamă, și încă 4 Mega Boxuri. Deci era și încă 4 Mega Boxuri. Deci era ceva wow când făceai box opening, gen. Ținte și eu că eram cel mai hype-uit, că îmi dădeați voi conturi să le deschid. Și eram foarte hype-uit. De treaba asta. După cum vedeți aici, toate astea. Hai să vedem când ne blochează ceva. Brawleri. De asta nici nu am crezut prima dată când... Uite, aici îl deschide pe Carl. Și Carl are o șansă mare. Aici trebuie să le ia pe Carl la un moment dat. Ok, numai ce vorbeam de nenea Carl și a picat. Că Mădălin era mai calm, vero, eu eram nebun, mie când îmi pica eram nebun, aia era problema mea, că eu chiar eram nebun, gen. Uite, aici îi pică Tara, la un moment dat. Foarte stresant și frustrant. Am mai văzut și pe contul meu la fel mi-a făcut chestia asta, nu pe contul secundar. Ia. Stai că trebuie să-i pice. Ohoho, deja primul deci eu, cum eram mai noob, eu la Tara înnebuneam. Eu la Tara mă urcam pe pereți. Gen, făceam urât, mă urcam pe pereți. Deja cu mine nu te mai înțelegei. De la mine, de la Epic în sus, înnebuneam. Aia era problema. Brawler, băieți. Așa. Mitica. Sunt foarte curios dacă i-a scăzut șansa la legendară. În fine, și mai deschide el pe aici, oricum, foarte, vedeți cum era înainte animația, asta e veche animație de când deblochezi, acum e total altceva de blocatul, dar în fine, următorul episod pe care l-avem pe listă este clipul ăsta, X15 Brawler noi în bătălia boxerilor cu iSilent, legendare și cromatic, ăsta e de prin 2020, așa, dar auziți și voi. Mă, am deja în loc, vrei să te mint? Cel puțin 3 miliarde. Iar în loc, deci aveam deja în loc. Oh, am 6 la Megabox. Dai bă și tu mai încet, că tu ai mai multe. 6 iteme și eu. Power. Este Leon. Ce mici eram amândoi, parcă la mine, mi se pare că la mine nu se vede așa. Eu m-am maturizat foarte devreme când eram mic, gen pe la 14 ani atunci, de la 13 la 14 ani a fost boostul meu. Dar hai, Silent se vede pe el, că era micuț săracul. Am zis tu? Dar și eu eram micuț. Da. Oh my god! Mamă! Ce? Am luat legendar, uitați-vă cum am făcut la legendar. Oh, bun, hai să dau și o băieție.
Ok, deci bună lume, sunt Matey și bine v-am regăsit la un episod din seria noastră de box. Dar deja aici era Brawl Pass-ul, deja aici nu mai erau boxurile, era Brawl Pass-ul ăla. Dar erau altceva, gen. Brawler 011. Ne uitam, deci uitați-vă când ne-a luat să ne uităm la astea. Nu se mișca clipurile așa repede, pentru că acum, dacă observați, s-a făcut din cauza TikTok-ului toate chestia astea o modă ca toate clipurile să vină așa. Buf, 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 intro, buf, clipul, buf. Deja noi gândiți-vă că suntem la minutul 5, deja ne-am uitat la 3 clipuri. Ei bine, noi gândiți-vă că aici în 2020 era minutul 3 și noi de-abia ne uitam la 6, nici nu apucasem să deschidem. 011. Vreau da. Să văd când încade legendară. 011 cât? Aici încade Leon, ia. Nu, n-are cum să fie Gadget, e Brawler de fapt. Zii Brawler, yeah. Mă, că n-are cum Gadget. Ia. Yeah. Bine, este Leon. Este Leon, zici tu? Da. Oh my god! Mamă! Ce? Ce, mă? Ce? Bă, voi vă dați seama că ăsta a zis că e Leon și fix Leon a căzut? Ce ceas? Îmi sună alarma. Ce, vere! Bă, ce? Bă, este... Noi eram în carantină aici, nu încă era carantină, stai că vă zic data exactă. 23 iunie, ba nu, nu mai era carantină. Leon! Era vară, de-abia dădusem examenul. Aici de-abia dădusem examenul și acum anul ăsta dau bacul. Bă, nu cred așa ceva! Eu n-am nimic de-a face cu asta, băieți. Bă, nu cred așa ceva! What? Că cine este? Este Leon? Leon este și fix Leon a căzut Nostradamus. Bă, cât de bun a fost Silent, bă, că aia și gurița lui a zis că pică Leon și fix Leon a căzut. Ok, hai să vedem aici. Ăsta e un clip de la Sinner. Vreau să am luat așa o parte din toți youtuberii care au atunci. Eram eu, Silent, Sinner, Mădălin, cam ăștia eram pe Brawl Stars. Mai avem ceva. Primul Star Power, s-ar putea că pe lângă el să ne mai pice ceva. Și pe ceva. Băi, ne-am luat crău. De când te aștept, mă? Ce bine erau etate clipurile lui Sine, erau clean așa, la mine știi cum erau, la mine erau ca la televiziune, erau, îți arătau mai multe, te băgau în mai multe filme, dar nu erau atât de clean, dar la mie mergea mai bine la vremea aia. Eu la vremea aia eram cel mai bun eu cu Mădălin puțin peste într-adevăr, dar având în vedere că eram cel mai micus ca abonați, eram al doilea după Mădălin cel mai urmărit de Brawl Stars și de multe ori mă duelam cu Mădălin acolo la vizionari pentru că am știut să profit de chestia asta. Știu că a fost la vremea aia o discuție că se face clickbait, că nu știu ce, dar n-a fost clickbait. Eu doar pur și simplu făceam titlul, niciodată nu ziceam că a picat legendară și nu mi-a picat legendară, gen. Eu doar încercam să maximizez, să fac clipul cât se poate de interesant, pentru că dacă eu scriam, am deschis, am luat crow, automat 50% de oameni nu mai erau interesați să uite la clip. De ce? Pentru că tu ai luat crow. Ok. Și ce? Ah, ai luat crow. Ok. Știm ce legendară. Dacă eu zic am luat legendară plus încă 7 brawleri. Ok, că aia 7 brawleri erau niște rare. Eu tot m-am bucurat la aici, amune bune, adică tot te ziceai că te uitai la clip. Dar dacă eu ziceam am luat legendară și încă 7 rare, nu era interesant. Dacă am luat legendară și încă 7 brawleri, tu te gândeai, te puteai gândi, bă, poate, chit că îți dădeai seama că nu sunt o legendară, dar poate e epică, poate e altceva, înțelegi? Adică făceam creierul să fie curios, făceam omul să fie curios să intre pe clip ca să maximizez reach-ul, înțelegi? Ca să fie cât mai mult reach. Asta e tot ce s-a întâmplat în vremea aia. Eu am preferat să nu răspund. Un regret de al meu că n-am răspuns. Poate era mai bine, poate era mai rău, dar am preferat să nu răspund la tot valul ăla. Și nu din cauza că n-aveam drept, din cauza că am zis, bă, n-are rost, cred că lumea vede. Și într-adevăr, tot mi-a mers bine, chiar dacă... Salut tuturor și bine m-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Hai să vedem când le ia pe Crow, gen. Bibi. Dar nu mai merge să dau așa, nu merge să dau privul la clip. De ce? Uite aici alea pe Crow. Putea să fie ceva. Băi, ne-mă, în sfârșit, Crow, în sfârșit, de când de te-aș... 3 din 4 legendare, erau doar 4 legendare pe vremea aia, doar 4 legendare, vere. Doamne, ce vremuri, doamne, ce vremuri. Și mai am un clip pentru voi, am clipul ăsta. Știu că nu asta a fost cea mai urmărită melodia mea, melodia lui Max, a fost aia cu Crow, dar pe alea, unele dintre ele, beat-urile fiind necumpărate, eu nu am făcut nicio bani din melodiile alea ca idee, asta unul la mână, și beat-urile fiind necumpărate, eu pe unele am claim, adică dacă clipul ăsta și-a de monetizare, eu nu mai, nu că nu mai fac bani, oricum ce bani fac, că nu fac wow vizionări, fac 10-15.000 de vizionări, nu te îmbogățești din 10-15.000 de vizionări, gen, dar ideea e că nu se mai recomandă clipul și nu o să ajungă clipul la multă lume și vreau neapărat să ajungă clipul ăsta la multă lume, așa că reacționăm la piesa lui Max, aici am cumpărat beat-ul, am cumpărat tot și hai să vedem. Eu dacă ești nou, nu uita să te abonezi, am făcut o piesă cu Tazu, aveți un link în descriere și de la el, beat-ul este de la Bistri, aveți un link în descriere și de la Bistri, auzi. Prietene, uită-te la ea, nicio șansă. Te bag o pete, bag în tranșă. Mamă, băi, eram bun, deci chiar eram bun. Eram bun pe vremea aia.
Dacă a făcut 1 milion de vizionări, eram bun. Uite de la ea ce rapidă e, mă super rău, n-ai ce face. Stai să vină să... Și aici am dat-o pe mania, i-am zis eu la ăla. Deci am zis eu la ăla, cred că știți Ian Șasteca Bagumblan la un moment. Dar păi Ian Șasteca Bagumblan pe piesa aia e o parte așa de mania beat-ul. Și am zis eu la ăla de mi-a făcut beat-ul, fă-mi și mie aici mania să trag așa. Și auziți, auziți, auziți. Să intri în stai, plasă, stai puțin, șansă, că aici dau eu versurile mele. A ajuns aici, nu te uita, ești doar un lăchici. E nouă în joc și nu vrei să o vezi nervoasă. Auzi balanțul! Cum să eviți, ai și intrat în plasă. Un fel de super om îmi fuge. Zici că-i bol, n-are nicio treabă, îl distruge și pe colt. Uite de la ea ce era... Da, mă, bună piesa, bună piesa, bună piesa, chiar bună piesa, bă, vere. Mă rupe și acum, dar bine, nu se ascultă așa ceva. E cringe acum să fii youtuber, să cânti strap, e cringe. E cringe, trebuie să înțelegi treaba asta, că e cringe. Dar da, cam asta a fost cu episodul de azi. Eu am fost Beatty, ne vedem data viitoare la un episod. Vă iubesc super mult. Pa, pa, pa și încă o dată sărbători fericite. Nu știu când postez clipul ăsta exact, dar ne apropiem de sărbători, așa că sărbători fericite.